Nu mai știu numărul nimănui. Lăsați cutia la locul ei. A, da? A, da? Eu bine nu mai știu niciun număr de telefon. A, da, ne ducem pe rând acolo. Niciun număr nu mai știu. Noi am crezut că e al nostru telefon. Cred că intrați pe rând și vorbiți cu cineva. Al Georgiane, dar sper să nu-l greșesc. Hai. Păi da, dacă era surpriza noastră. S-a scutit iar locul ei. Ce viața. Da. Atunci au zis și-o pisar, da. Răspunde că e acum aici. Da, mă, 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 Tu dacă n-ai pe cine să suni, suni pe mine. Eu aș vorbi cu bunica. Ce să vorbesc cu ei tăi? Eu nu știu ce să le zic la ei tăi. Mă gândeam. Ce să le zic părinților tăi așa? Dacă sunt părăți mâine. Păi nu știu, să vedem. Nu vreau să aflu. Eu nu vreau să aflu. Și vreau să aflu și de ei tăi. Hai mai nou mâine. Dacă mi-ar da ocazia acum să dau un telefon, aș suna-o pe bunica. Dar n-aș suna-o pentru că aș plânge. Că-i? Aș plânge și... Da, poate ne dau ei numere de telefon. Ei, da, bine. Niciun da. Caz. Păi de ce niciun caz? Dar poate ce e mai știi, asta e ideea. E, păi eu nu mai știu. Nu zice numărul. 5 minute sau... Anul trecut nu le-a zis, le-a dat, dar le-a dat la toți telefonul să sune. Și nu mai știau numărul. Da, dar ei le-a dat spre sfârșitul concursului. Da, da, nu este mai special. Oricum sună nimerală și cu oricine vorbesc, vreau să vorbesc, le spun sunt de la mireasă, chestii trestii. V-am sunat să vă zic un anul fericit. Dar cum ar fi să-l sun pe unul care nu te suportă? Și să înceapă, du-te tare! Nu cred că am susținători atât de înverșunat să nu mă suporte sau oameni care nu mă suportă. Păi acum, în ultimul timp, dar... Toți avem oameni care nu mă suportă. Uite, vârță. Dar mă interesează, mănâncă-ți-le. Nu le mănânc, să zic. Dar nu vreau să zic. Nu știu, ai avut acolo o picătură de nu știu ce. Uite-te, mă, am lac aici, dar nu, pe unghi e sus, pe deget. Ce, cum o scap de ea, uite. Nu pot. Bine, roade acolo până... Dar nu pot să rog că mă doare pielea acolo. Nu contează, tu roade. Lasă-mă, roade, bate-ți de păi zi, mă. Nu mă interesează. Și aia la fel. Uite, și ia-ți un cuțit și râd că e acolo. Cuțitul îți place? Bă... Da? Nu. Dar uite, vezi că e foarte cuțit și zgâria așa puțin. Dar da și cu degetul poți. Păi uite, că nu pot. Vezi? Hai mă, iubire. Și mă disperă, de azi am văzut-o. Și m-am abținut în emisiune ca să nu mă vezi tu. Da, las că te-am văzut destul. Ia uite, cât ai? Păi da. Și pe tine te-ar fi disperat. Nu doar băi, că sensibil. Aici pe gălăgie și aici... Să fii sensibil așa când mă superi tu. Atunci să fii sensibil să nu mai reziști. Când mă super, atunci să nu mai rezist. Ia-s când am văzut că plângi. Am zis că... Bă, am zis că mor, mă. Și auzi pe capul difuzor ca să audem. Adică te sun. Crede. Bă, nu e presupun. A fi frumos. Sofia, mai face ok? Da, asta l-a fost bloc. Au, gata, lăsa. Mai ești lângă. Mesaj. Eu vorbesc cu Carmen și tu vorbești cu... Toată lumea va intra timp de 2 minute pentru a... Ce? Aveți la dispoziție o oră pentru a discuta cu cei dragi. Sunteți liberi să stabiliți problema care veți folosi telefonul. Puteți împărți în mod egal cele 60 de minute sau puteți acorda prioritate celor care doresc să vorbească mai mult. Ce drăguț la ce? Adică avem 3 minute. Iată. Numele de telefon ale celor pe care vă Georgi, dacă ți liberă. Și să vă iubești și să vă iubești. Din camera de interviu nu va putea intra un alt. Ce tare! Dar trebuie să ne împărțim timpul. Păi și dacă unul are tupeu și stă acolo cât vrea el. Marenita, 3 minute atâne ni vorbesc eu cu Carmen în Italia. Cu excepția pereților mamă, fiu, nu puteți intra.
Da. E rând. Mă duc eu! Lasă-mi împărțim să vedem. Bă, hai să stabilim o ordine. Doamna Maria, nu vă grăbiți! Doamna Maria, nu vă grăbiți, că trebuie să împărțim după aia și timpul. Hai să facem într-un mod civilizat. Păi da, dar nu intră. Alin, nu mai citi până nu se face liniște! Păi... Stai un pic, nu-i complet. Bă, de ce mănânci, mă? Uite, sunt pe fix. Deci 3 minute, nu stă mai mult cineva de 3 minute. Da, și da, să zic când stăm sau cum. Păi bine, stați, că timpul să scade până...